ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii ZF Real Estate by Storia. Sunt Ioana Matei, sunt jurnalist Business Magazine, iar alături de mine se află de această dată Răzvan Marinescu și Alex Prinț, cofondatori ai Acceleratorului. Bună, bine ați venit alături de noi! Bine te-am găsit, Ioana. Bine v-am găsit! A trebuit să mă gândesc câteva secunde pentru că mai de mult vă numeați Acceleratorul Imobiliar, acum vă numiți Acceleratorul. De ce? De unde această schimbare? E o întrebare bună. Proiectul Acceleratorul a pornit ca acceleratorul de performanță în imobiliare. Am targetat nișa de profesioniști în imobiliare, noi având o afacere în domeniul imobiliar. Ulterior, după 5 evenimente derulate anul trecut în care am văzut aproape 2000 de agenți imobiliari în toată țara, în toate orașele mari, Timișoara, nu chiar toate, că nu vreau să jignesc pe câteva. Timișoara, Iași, Cluj și așa mai departe, ne-am dat seama că e nevoie ca proiectul nostru să targeteze tot ce înseamnă piața imobiliară și ne-am dat seama că jucătorii din brokerajul de credite și din brokerajul de asigurări îi uitaseră în comunicarea noastră. Și atunci am decis să facem un rebranding, noi având toate denominările posibile ale acceleratorului cumpărate și înregistrate, am zis hai să facem produsul nostru să vorbească și cu profesioniștii din imobiliare, dar și cu cei din brokerajul de credite și asigurări. Pentru că conceptul de la care noi am plecat și pe care acum vrem să-l susținem din ce în ce mai mult este că totul se învârte, toate aceste 3 componente, se învârt într-o piață în care punctul central este proprietatea. Agentul imobiliar ia proprietatea, semnează contractul, o reprezintă, o vinde. Brokerul de credite este cel care facilitează achiziția prin credite bancare de către clienții interesați de a cumpăra un credit, iar agentul de asigurări, cum îmi place mie să spun, le ține spatele, în sensul că e cel care se ocupă ca polița, PAD, polița de asigurare imobil, să fie valabilă la momentul tranzacției. Și ei formează, de fapt, piața serviciilor financiare, de brokeraj financiar, pe care noi, de fapt nu noi, piața ne-a împins să o targetăm începând din acest an. Cred că asta e de fapt lucrul cel mai frumos, că la evenimentele noastre au venit oameni din toate cele 3 domenii și presiunea a fost din partea lor. Da, noi venim, ne place, faceți ceva și pentru noi. Și cumva s-au legat lucrurile și ni s-a părut mai mult decât interesant și ducând lucrurile la un alt nivel în care poate anumite segmente din aceste domenii nu sunt atât de bine privite sau nu au parte de o educație atât de frumoasă. Cum zicem noi că în imobiliare totuși sunt oameni care într-adevăr sunt profesioniști și vine să completeze tot ceea ce facem noi în accelerator și să-i ducă și pe ei la nivelul următor. Puneți-mi, vă rog, ce faceți concret acum? Ce făceați mai de mult și ce faceți acum pentru cei care n-au văzut ediția anterioară a emisiunii din toamnă? Pot să preiau tot eu și tu să completezi ulterior. Încep cu ce făceam anterior. Tot proiectul Acceleratorul de performanțe în imobiliare, cel de anul trecut, era construit în jurul agentului imobiliar. Cursurile, prezentările de pe scenă, sistemul de trainer, line-up-ul de trainer pe care l-aduceam, targeta exclusiv piața imobiliară. Anul ăsta, conceptul cu care a plecat Acceleratorul se numește matricea succesului. Ne-am dat seama că pentru a targeta întreaga piață de brokeraj financiar, imobiliare, credite și asigurări, avem nevoie de un produs mai amplu. Un produs, line-up-ul de trainer, line-up-ul de reeducație al evenimentelor. Ca la festivaluri. Ca la festival. E un fel de antold al brokerajului financiar, acceleratorul nostru. Are nevoie de DJ adecvați și atunci am demarat colaborarea cu niște buni prieteni și excepțional trainer care vor veni pe scena Matricii Succesului din 22 aprilie de la Hotel Ramada București, gen Dan Preda, care se va ocupa de partea de controlling, partea financiară, pentru că prea mult timp în brokerajul imobiliar ne-am ocupat doar de vânzări. Dar am omis faptul că suntem antreprenori, că avem un business, trebuie să înțelegem indicatori financiari, cifre, în ce direcție mergem. Acoperim partea de resurse umane alături de Ioana Petrea, un super recruiter, un recrutor cu care și noi lucrăm și gândește total în afara cutiei și considerăm că e un plus de valoare pe scena noastră. Intrăm în partea de branding, un aspect pe care mulți acum cu AI-ul și cu toată tehnologia încep să-l privească așa cu un ușor interes, oare cum pot să folosesc eu toată tehnologia ca să mă ajute să devin un brand mai puternic, că nu toți suntem trâmbițașul, ca să zic așa, că îl pomenim pe colegul nostru. Care a fost și el cândva, paranteza, a fost cândva și el la această emisiune. Păi o să vină și în Matrice, Șerban, va fi prezent lângă noi pe scenă, că noi îl considerăm
un vector de forță în partea de comunicare, pentru că în partea de branding este extrem de vizibil și de cum să spun, bun în ceea ce face. Și nu închidem partea de sales, unde venim cu niște noutăți incredibile, pentru că la fel considerăm că piața are nevoie de așa ceva. Nu mai venim doar cu concepte de vânzări, venim cu tot ce înseamnă conceptul de reziliență, tot ce înseamnă, o să vă spună Răzvan un pic despre chestia asta, tot ce înseamnă partea de profiling în vânzări. Intrăm într-o profunzime pe care considerăm că piața va trebui să o perceapă ca un element maxim de noutate. Așadar, matricea deja e un concept mult mai amplu decât conceptul cu care am fost anul trecut. Da, și apropo de reziliență, ce zicea Alex, noi vrem să plecăm de la persoana, fiecare să se gândească la el. Indiferent că ești antreprenor în imobiliare, în credite, în asigurări, trebuie să ai reziliență, trebuie să, nefiind în acest domeniu, noi nu lucrăm cu venituri fixe. Sunt foarte puțini care acordă acele salarii, da? În principiu se merge pe comision. Și atunci ai luni în care lucrurile funcționează bine, în care nu funcționează și e foarte important cum reușești să treci peste lunile acestea. Cum reușești poate să nu ieși dintr-un domeniu care ar putea fi domeniul vieții tale, să te trezești că renunți la el, când ți-ar putea fi de fapt cel mai tare lucru care ți s-a întâmplat. Și lucrăm foarte mult la partea aceasta de psihologie. Psihologie e destul de mult spus, dar chiar așa se întâmplă. Avem niște profile pe care le dăm fiecărui cursant. Sunt din Germania, aceste sunt super testate, zeci de ani au fost testate. Le discutăm pe scenă, le discutăm împreună cu ei, astfel încât fiecare persoană care pleacă de la acest eveniment, în primul rând să înțeleagă ce poate el să facă și cum reușește să treacă peste perioadele acestea mai dificile care apar până la urmă în orice domeniu. Cumva matricea succesului, apropo de ce zice Alex, se aplică în orice domeniu. Se aplică, noi le-am dus pe acestea trei că ele sunt legate de ceea ce facem noi, de activitate, însă toată zona de controlling financiar se aplică în tot. Partea de recrutare sau cum te comporți în echipă se aplică în orice domeniu. Partea de psihologia vânzărilor și de cum relaționezi cu oameni în funcție de profilul lui se aplică oriunde, inclusiv acasă, cu soția sau cu soțul, da? Trebuie să știi cum să ai limbajul comun. Partea de reziliență, partea de branding ca să poți să ieși dintr-o. Și toate aceste lucruri le-am gândit să fie ca un tot unitar și chiar la evenimentul o să avem niște surprize că vom pleca, e o matrice formată din 4 cadrane și o să înțeleagă la final oamenii de fapt de unde plecăm și unde ajungem și cât de bine se leagă toate lucrurile. Că asta până la urmă e ce ne-am dorit noi din acest eveniment, oamenii să plece cu ceva concret, sunt niște workshop-uri pe care le facem, adică nu e doar o prezentare simplă și să înțeleagă cât de important e fiecare etapă și dacă cumva încerci să sari o etapă sau ți se pare că eu știu treaba aia, nu mai am nevoie, de fapt acela e ca un hop și dacă nu reușești să-l treci, nu reușești să evoluezi. Și asta ne dorim cu matricea succesului, să înțeleagă lumea și să fie alături de noi și să vadă plusul valoare pe care îl poate aduce. Poate suntem noi prea îndrăzneți, poate inovăm prea mult. Chiar ne zicea cineva, dar voi în continuu, abia ne-am obișnuit cu asta și veniți cu altceva. Da, venim cu altceva pentru că ne dorim oameni, într-adevăr, care își doresc să crească, care vor să ducă la următorul nivel business-ul ăsta, să fie alături de noi. Cine dorește să fie la un nivel mai low, nicio problemă, este loc pentru toată lumea în piață, nu trebuie să fie toți. Nu cred că vrea nimeni să fie low. Dar ca să ai treaba asta trebuie să investești în tine în primul rând timp, trebuie să ai capacitatea să spui îmi doresc să învăț. Da. Dacă tu spui că ai paharul plin și le știi pe toate, de acolo pleacă principalele probleme. Și cumva asta vrem să facem prin această matrice. Matricea succesului sună foarte frumos și este ceva spre care tindem toți. Dar spuneți-mi voi cum ați ajuns să știți atât de multe componente din matricea succesului. V-am mai întrebat și data trecută, dar ca să știe lumea cine îi învață pe ei rețeta succesului. O întrebare extrem de bună. E o întrebare de validare asta, de fapt. Adică ce ne pune pe noi în postura de a le spune altora cum să facă lucrurile. Ei bine, noi, pe lângă experiența de trainer și organizator de evenimente pe care am dobândit-o în ultima perioadă, noi avem un business în real estate. Îl avem business-ul de mai bine de 9 ani. Cred că 10 ani facem anul ăsta. Deci având un business vechi în real estate, în care am trecut prin toate nebuniile pământului, de la etapa în care n-am avut bani și direcție, n-am avut baze, n-am avut strategii, n-am avut nimic, până acum, când deja avem departament de marketing, departament de client service, în care deja business-ul a crescut și ne-am extins în mai multe județe, cunoaștem cam toate problemele pe care le poate avea un potențial antreprenor care vrea să-și pornească o afacere în domeniul imobiliar. Nu doar că le cunoaștem, am trecut prin ele,
am mâncat aceeași pâine, cum se spune, și acum deja performăm trecând prin aceste experiențe. Și nu doar aici, pentru că modelul nostru de business pe care îl avem, deci noi așa lucrăm, presupune o sinergie între cele trei componente, între imobiliare, credite și asigurări. Noi avem propriul birou de credite, pentru că știm cât de mult contează să poți să fii o agenție full service pentru clienții tăi. Avem propriul birou de asigurări, în care știm cât de mult contează ca tranzacția să decurgă lin, să nu depinzi de terți, nu știu, care poate sunt bolnavi, care poate nu sunt prezenți, poate nu sunt la fel de implicați ca tine în afacerea ta. Și atunci, modelul de business pe care noi nici nu știu cum să zic, propovăduim, îl promovăm, cred că sună cel mai bine, că nu zic propovăduire. Promovăm în momentul de față, este ceea ce noi facem și am construit în aproape 10 ani de zile și, sincer, funcționează excepțional. Și validarea, Alex, aș completa, vine și din cursanții pe care avem, că avem peste 120, 130 în momentul ăsta, care sunt deja de aproape un an alături de noi, care deja performează și ei. Validarea poate veni și din studiile pe care le avem, validarea poate veni și la mine cel puțin sunt vreo 27 de ani de experiență în vânzări, strategie și marketing, la Alex la fel și management, echipele pe care le-am condus. Până la urmă, toate lucrurile acestea care sunt din spate sunt importante, dar cred că cel mai important este această validare dată de punerea în practică. Pentru că profeți, traineri, fără să fie aplicat nimic, putem fi o grămadă. Dar ai încercat să testezi acea soluție? Da, eu pot să spun că am testat-o, pot să spun cum funcționează, pot să spun ce nu funcționează, pot să spun la ce ar trebui să fii atent ca să nu pierzi bani sau timp, că până la urmă, cred că timpul e cea mai importantă valoare a noastră și investești cumva în a avea mai mult timp. Poate să-l duci către afacere, fiind la început de drum, poate, având o vârstă, vrei să-l duci către familie și atunci ele cumva se leagă și îți creează un echilibru. Pentru că ați menționat partea asta de reziliență, pentru mine e așa un semnal de alarmă. Reziliență, urmează criză, avem criză. Este un cuvânt pe care l-am auzit des, mai ales în perioada pandemică și acum încep să-l aud iarăși. Spuneți-mi cum vedeți voi piața imobiliară, rezidențială în acest moment. Aș începe cu o lemă, de fapt, e teorema de bază în piața imobiliară. Piața imobiliară e un motor care funcționează pe încredere. Ok? Încredere că faci o investiție bună, că ți iei un credit pe 30 de ani, că nu se întâmplă nimic cu creditul tău și se devalorizează cum a fost cu francii elvețieni și te trezești cu rata triplă, că nu pică piața și plătești rate uriașe la o proprietate care nu mai are valoare și... Încrederea asta în momentul de față este ușor, nu știu cum să spun, zdruncinată, dat fiind evenimentele care se întâmplă pe lângă noi. A început un război, a mai început un război, ăla la întâi mai mare decât primul, ăsta la întâi nu se mai știe nimic de el, că e prea importantă lantul. Așadar, încrederea e ușor pierdută și atunci, dacă e să vorbim din cele două prisme, a clientului și a agentului, că de fapt vorbim de două componente ale pieței. Da. Din punct de vedere al clientului, asta amână ușor deciziile de achiziție pentru că oamenii nu știu ce se întâmplă și probabil încearcă să pună o sumă de cash, deoparte pentru, Doamne, se întâmplă ceva, să pot să fug undeva departe în lume. Deci cu siguranță sper să nu se întâmple așa ceva. Iar agenții imobiliari, cei care lucrează în imobiliare, se confruntă probabil cu o situație destul de interesantă. Indicatorii din piață nu spun că este o criză, cifrele, venitul mediu net, prețul pe metru pătrat, încă nu sunt în situația în care să fie vreuna dintre ele debalansată în așa fel încât clienții să nu-și poată permite o locuință, dar într-adevăr deciziile de achiziție sunt amânate și sunt foarte mulți agenți care ne sună și spun, băi, la voi cum merge treaba, că la noi merge destul de greu. Cred că secretul în momentul ăsta e disciplină, e o rigoare pentru agenții imobiliari, o chestie de disciplină, de rigoare, de recurență, de a merge pe recomandări, de a construi o bază care să-ți permită ca și în perioade de greu cum e asta să ai o soluție de exit, gen să-ți reduci puțin prețul proprietăților pe care le ai în portofoliu pentru a putea să ai mai multe proprietăți vândute ca să-ți poți acoperi un venit. Deci dacă ești un agent care targetează zona medium-high, să poți coborî puțin sub medium pe proprietăți ca să poți să vinzi, să nu fii prins într-un blocaj. Cât despre clienți, eu le-aș spune un citat din Warren Buffett, care mie îmi place foarte mult. Adică Warren Buffett a spus că în perioade din astea de criză, când e sânge în apă, vin rechinii.
Cam așa s-ar traduce, nu știu dacă a spus chiar așa, dar așa mi-a rămas în cap, adică am rămas cu citatul ăsta. În perioada de asta de criză de fapt, dacă e să ne gândim la esența acestui cuvânt, înseamnă oportunitate. Așadar, e foarte posibil pentru clienți ca într-o astfel de perioadă să prindă încă proprietăți la prețuri digerabile, permisive. Lumea o să spună, stai domnule că 2000 și ceva de euro pe metru pătrat. Înainte de a sări și a spune că sunt atât de scumpe proprietățile, fă o analiză cu alte țări asemănătoare ca noi, cu noi, ca PIB, ca poziție economică, ca poziție geopolitică, geostrategică, de fapt, în contextul Europei, ca să dai seama că noi suntem încă o țară extrem de ieftină și de permisivă din punct de vedere imobiliar. Chiar dacă mulți, probabil, astăzi nu își mai permit să cumpere o proprietate pentru că au amânat atât de mult decizia de achiziție, dat fiind fel de influencer care veneau și le spuneau nu cumpărați că va pica piața, nu cumpărați că o să fie colaps și așa mai departe. Ar trebui să se îndrepte către cei influencer să-i întrebe de ce de ani de zile spuneți că pică piața și ați făcut ca din 40.000 cât costau garsoniere o să dau acum pe a 120.000. Și încă mai e loc de creștere. Și dacă ar pica piața acum cu 50%, tot dau mai mult decât ar fi dat atunci acum 5 ani. Adică asta e și le mai spun paradoxul ceva clienților, că tot cu ei vreau să vorbesc, că vorbim și cu agenții, dar și clienții. Clienții trebuie să înțeleagă că o proprietate imobiliară are două valențe. Adică înțeleg influencerii care vorbesc de faptul că trebuie să investești în altceva, dar proprietatea imobiliară are două valențe, și investițională și rezidențială. E și un acoperiș în care dormi și nu te plouă, nevoile de bază din piramida lui Maslow, dar e și un asset investițional, care dacă investești cum trebuie, în zone în care probabil se dezvoltă infrastructura, produce două venituri. Cum adică produce două venituri? Păi da, produce venit pasiv, cedarea folosinței bunului, închirierea, corect, adică îți vine o chirie pe care o încasezi din chestia, plus aprecierea. Că dacă știi cum să cumperi și știi cum să investești, în zone proprietățile se apreciază, banii tăi câștigă proprietatea producând în același timp. Așadar, yield-ul pe care îl calculează toți ca redevența anuală brută sau netă din cedarea dreptului de folosire a proprietății, yield-ul, este un venit din asset-ul închiriat plus aprecierea lui și atunci probabil vorbim de un venit mai mult decât bun. De asta imobiliarele sunt o piață bună, dragilor. Cumpărați acum. Și aș vorbi legat de imobiliare tot de partea de criză, să o numim această criză. Legat de agenți. Noi trebuie să înțelegem că agentul imobiliar este plătit la tranzacție. Dacă piața funcționează, dacă lucrurile merg, prețurile cresc și el este plătit la tranzacție. Dacă piața pică, să zicem, nu știu, 10, 20, 30%, vor apărea foarte mulți investitori care își doresc să cumpere la un preț mic. Da? Că dacă un apartament acum este 100.000 și el va ajunge 70-60.000, cu siguranță sunt foarte mulți care au bani cash pe care doresc să investească. Și atunci tranzacții vor fi. Da, poate nu vor fi atât de multe, dar agentul câștigă și când este criză. Asta trebuie să înțeleagă cumva agentul imobiliar sau cel care ar dori să intre în această industrie, că faptul că este criză nu înseamnă că tu nu câștigi. Da, poate câștigi mai puțin, că e valoarea mai mică, dar tranzacții se vor face. Și trebuie să ținem cont până la urmă și de ce se întâmplă în momentul ăsta în piață, pentru că da, veștile nu sunt bune. Era o glumă pe care o ziceam eu, domnule, dacă vine războiul, se întâmplă și în câțiva ani dispărem și nu se mai întâmplă. Da, dar dacă nu, ce am pierdut timpul ăsta? Da? Cât timp noi suntem români și ne dorim o proprietate și vrem să fim proprietari. Ce observ, noi fiind și broker de credit, observ tineri de 20-21 de ani care își doresc să fie proprietari, adică inclusiv generația aceasta care vine acum nu a scăpat de metehnele noastre de a fi proprietari. Adică încă vom mai duce cel puțin o generație, două cu proprietare aceștia, că își doresc să aibă bunul lor. Avem scris în ADN. Este o chestie, care se transpune. Cât timp rata este apropiată de chirie. Da? Eu dacă îmi achiziționez un apartament care e undeva, nu știu, 500-600 de euro rata și chirie undeva tot în jurul acestei valori, păi voi fi tentat tot timpul să îmi cumpăr bunul respectiv. De asta mai suportă o creștere, de asta e posibil să fie o discrepanță mult mai mare și vom ajunge acolo cu siguranță, nu știm încă în cât timp, care chiria va fi mult mai mică decât rata. Asta înseamnă că valoarea bunului va fi mult mai mare. Da? Iarăși vorbim de IRCC acum, că IRCC-ul este în scădere, 5,68. Dobânzile sunt destul de ok în acest moment, stabile undeva în jurul valorii de 5 la cele fixe, poți lua un credit cu dobândă fixă, adică premisele sunt ok din punctul ăsta de vedere. Bineînțeles că aici vorbim și de cumpărător, cum a zis și de cel care vinde și cel care cumpără. Tot timpul când apar probleme de acestea, apare un război, apare o situație excepțională, se întâmplă ceva, e cumva o așteptare.
Adică vânzătorul stă și se gândește, mă, de ce să reduc prețul, că poate nu e nevoie. Cumpărătorul zice, dar eu de ce să dau, că poate mai bine aștept și iau mai ieftin. Da. Și până nu se reglează lucrurile, adică fiecare să știe, mă, va fi o reducere sau nu? Nu va fi, asta e piața. Ok, păi atunci hai să ne reglăm cumva cu cererea și oferta, da? Și de asta cumva apar aceste mici probleme, să zicem, că de asta și sunt tranzacțiile la nivel național, sunt în scădere față de anul trecut, clar, în primele 2 luni, sunt date oficiale, nu ne ascundem, adică nu vrem să spunem că totul e roz și suntem minunați, dar sunt date și de niște factori implicit mental clar, 100%, adică tot timpul se întâmplă lucrul ăsta când apar situații excepționale. Și în următoarea perioadă scad sau nu prețurile? Toată lumea întreabă. Știu că nu există un răspuns. N-aveți un glob de sticlă. Cel mai bun moment de achiziționare este când vrei să faci pasul. Okay. Multă lume ne întreabă, e bine să cumpăr acum? E bine să cumpăr peste un an? Era bine să cumpăr acum 10 ani? În 2019 era depinde bine, ce dorești. Da, depinde, că poate cel care nu a achiziționat în 2019 poate a băgat bani într-o afacere și și-a făcut business, de 10 ori a crescut. Adică tot timpul ai nevoia respectivă. Te-ai căsătorit, vrei să treci la 2 camere de la garsonieră, ai copilul mic, vrei să se bucure de iarbă verde, vrei să te muți la casă. Păi degeaba te muți peste 6 ani sau 10 ani când copilul deja începe să meargă, nici nu mai merge el singur cu metrou. Adică nu, important e în momentul acela. Legat de prețuri, cred că va fi o mică corecție pe anumite zone. Acum, dacă vorbim la nivel național, orașele sunt diferite. Vă dau un exemplu, eu sunt și în Pitești, eu chiar stau în Pitești și avem și agenție în Pitești. În Pitești, de exemplu, în primele 2 luni ale anului avem o creștere de 19% față de anul trecut. Adică sunt și situații de genul acesta, da? Dar în Pitești nu erau prețurile mici, cele mai mici din țară? Nu erau cele mai mici, nu. Cred că și eu sunt din Pitești, de asta da, nu, deci acolo e o creștere, apropo de, da, și atunci nu poți să compari lucrurile, însă, într-adevăr, poate fi o anumită corecție, poate fi în funcție de ce se întâmplă și cât de mult se duce trendul acesta, pot fi anumite reduceri, anumite creșteri chiar pe anumite segmente, pentru că, gândiți-vă, tot ce înseamnă nou este foarte greu, se construiește puțin. Se dau foarte puține autorizații de construcții. Tot ce este nou vine cu alt cost. Nu mai avem facilitățile la tot ce ține de zona de forță de muncă. Nu le mai avem. TVA-ul a crescut, taxa de carbon. Toate lucrurile acestea au un impact direct asupra metrului pătrat construit în momentul acesta. Dacă te apuci în momentul ăsta, clar vei avea un cost mult mai mare. Și atunci, cu legea Nordis, nu mai ai posibilitatea să iei avansuri mari. Și atunci trebuie să te împrumuți la bancă. Cine suportă costurile acestea? Adică cine va fi nebun să spună eu voi construi cu 5.000 de euro pe metru și vând cu 1.000 de euro? Nu se va întâmpla chestia asta. Și atunci, de asta spun că aranjarea ne va da timpul. Adică cred că undeva între 6 luni și 2 ani maxim se va face o așezare frumoasă în care se va vedea de fapt ce este nou, crește cât crește, ce este vechi, unde crește, unde stagnează și unde se reduce, că sunt și anumite zone sau orașe unde au crescut foarte mult artificial vechiul, dar undeva reașezarea e imperios necesară să se facă. Aș completa și eu aici un pic. E o întrebare, mie îmi plac întrebările astea legate de cifre, statistici și așa mai departe. Îl urmăresc pe un coleg din piața imobiliară, Georgian Marcu, cu siguranță și el se va uita a fost și el la voi dacă Da, chiar una dintre edițiile anterioare. Și înainte de a spune ce a scris Georgian pe una din postările lui, o să spun de fapt preambulul pentru ce a scris el acolo. Piața imobiliară este un indicator interesant al bunului mers al unei economii. Interesul este să susții această piață imobiliară funcțională, în așa fel încât toate derivatele, toate business-urile care într-un fel sau altul depind de bunul mers al pieței imobiliare să funcționeze. Și aici nu vorbim doar de procentele din PIB, vorbim de joburi și de oameni, vorbim de piața construcțiilor, vorbim de electronice, electrocasnice, covoare, carpete cu răpirea din serai sau ce s-or mai vinde pe acolo, PlayStation-uri, toate nebuniile care se vând în momentul în care îți cumpără o proprietate, geamuri, termopan, someni. Da. Depind atât de multe de acest domeniu încât nu ai voie ca și guvernant să lași domeniul ăsta în paragină. Și acum vreau să vă întreb doar așa, înainte de a ajunge la Georgian, dacă vă aduceți aminte primul program care a fost lansat după criza din 2008. Primul program de a salva economia, Prima Casă. Remember? Prima Casă. Georgian a lansat un post. Prima dată când l-am citit, am rămas uimit. Am zis, nu vine să cred că guvernul a luat o asemenea măsură. Și era vorba de o măsură luată de guvernul din UK, adică era vorba de cei din Marea Britanie.
investiții uriașe în dezvoltări imobiliare, în proiecte sociale, Da. în susținerea dezvoltatorilor imobiliari care fac niște proiecte care să fie permisive pentru noua generație care să-și poată cumpăra o proprietate, care sunt blocați de faptul că n-au cum să mai acceadă către prețurile din centrul orașelor mari. Și am zis, nu-mi vine să cred că Guvernul României a lansat o asemenea măsură. Foarte bine că n-ai crezut, da. Nu era de la noi, era din UK. Mi-a plăcut foarte mult modul în care a postat Georgian asta și, de fapt, ce spune, ce a spus Georgian și ce v-am zis și eu, piața imobiliară, nimeni nu are interesul să cadă. Cei care visează că se vor duce prețurile în cap, că vor scădea cu 40%, cu 50%, că își vor lua din nou apartamente cu 3 camere în Chiselef la preț de garsonieră în drumul taberei, keep on dreaming. Adică nici măcar drumul taberei nu mai e ieftin, că acum e metrou acolo. Da. Aveam oameni care spuneau, păi de ce să dau eu pe o proprietate în centru, cumpăr un apartament în prelungirea Ghencea? Ok, te duci în zona în care ai nevoie, în care ți-e bine. Dar revenind la piața imobiliară și la fluctuațiile ei, nimeni nu are interesul și mai ales guvernanții ca piața imobiliară să cadă. În momentul în care piața imobiliară cade, economia cade. Așadar, nu vă rugați ca piața imobiliară să cadă, nu țineți degetele încrucișate ca piața imobiliară să cadă, că vă pierdeți joburile. Din multe domenii de activitate, nu doar din imobiliare. Și atunci, având interesul ca această piață imobiliară să fie solidă și sustenabilă, îi sfătuiesc pe clienții cumpărători să se gândească, să se decidă dacă doresc să facă pasul către achiziție, pentru că dacă războiul trece și nu se întâmplă nimic cu lebedele negre care plutesc pe deasupra noastră, prețurile au și vor avea în continuare o tendință crescătoare. Pentru că Affordability Index la nivel de România este încă, gradul de accesibilitate în România este unul din cele mai bune din Europa. Așadar, e încă loc pe piață. Am mai vorbit despre asta și, într-adevăr, în București lucrurile nu stau chiar așa. Adică Georgian a spus că în București nu prea își mai permite oricine să-și ia o locuință. Și, într-adevăr, nu există măsuri pentru tineri, spre exemplu, că vin foarte mulți tineri să studieze aici, care să-și permită o locuință. Depinde. Iară depinde și mă bucur că Georgian a spus chestia asta, depinde unde să-și cumpere o locuință. Exact, pentru că dacă vrei să-ți cumpere o locuință în centru, da, așa este. Nu cred că își mai permite multe lume să-și ia o garsonieră în centru. Da. Sunt anumite zone în București pe care le cunosc foarte bine, unde avem și noi portofolii, de exemplu în zona Titulescu, unde o garsonieră acum un an jumate costa 30.000, 40.000, acum e 110.000, adică a crescut nu cu 7-8%, asta este average-ul, e media. Sunt anumite zone care s-au dublat într-un an jumate, adică au avut creștere de 34% pe an. Dar periferia în continuare oferă opțiuni bune, iar din punct de vedere logistic, în momentul în care ești deservit de linii de metrou, cum e zona Costin Georgian, cum e zona Drumul Taberei, de ce nu, care acum e deservită de linii de metrou, au încă potențial permisiv pentru tinerile familii. Deși prețul poate părea mare, un apartament de 2 camere în Drumul Taberei, să spunem că undeva în jur de 80.000 de euro, e încă affordable. Încă ți-l poți lua cum venit în București, pentru că trebuie să înțelegeți un lucru. Venitul mediu în București este mult mai mare decât venitul mediu din România. Bucureștiul generează aproximativ 25% din PIB-ul României. E un dezechilibru uriaș între București și restul țării. Bucureștiul ca și capitală, ca și venit mediu per capita, depășește orașe mari din Europa. Vorbim de, citisem undeva că depășește Bruxelles și mai știu ce fel de orașe mari din Europa. Așadar, nu e chiar așa de dramatică situația în București, pe cât probabil e în alte orașe din țară unde nivelul de venituri nu e la nivelul Bucureștiului. În Pitești, de exemplu, că ai menționat Pitești. Uite, în Craiova e prețul acolo, foarte mare pe metru. Adică sunt zone unde Clujul, ce să mai vorbim de Cluj? Adică dacă nu-ți permiți în București, în Cluj, ce să mai zici unde? Da, adică gândiți-vă o familie care se naște acolo, e de acolo, nu vorbim de cei care vin cu jobul, care poate au un venit, da? Cu ce au greșit ei, știți că era glumă, eu cu ce am greșit, știi, exact, că m-am născut aici. Cresc prețurile în toată economia, nu doar... Știi ce m-a șocat acum, intervin din nou cu Clujul, nu mă pot abține când e vorba de cifre deja aici. Eu nu scriu la fel de mult ca Georgian, că nu mă pot concentra să scriu atât de mult, dar îmi place să citesc ce scriu alții. Clujul e atipic. Mă gândisem la un moment dat să investesc și eu în Cluj, să cumpăr o garsonieră, că astea sunt cele mai fluide și mai bune investiții pe care le poți avea în zone cu potențial de scalare viitor. Cumperi o garsonieră cu un preț uriaș, o închiriezi cu aproape aceiași bani cu care închiriezi în București, în condițiile în care în București poți cumpăra proprietăți mai ieftine cu potențial de închiriere mai mare decât în Cluj. Cluj e un paradox. Este o oală, o vâlcea înconjurată de dealuri, unde aproape tot orașul e ca un centru.
unde prețurile deja au o tendință de escaladare galopantă atât de rapidă, încât deja randamentul investițional scade. Deci partea de centru o să devină cât de curând aproape prohibitivă pentru mulți la nivel investițional. Ca o capitală europeană va fi, chiar dacă nu e capitală. Foarte interesantă această discuție și concluziile voastre. Vă mulțumesc mult pentru această discuție extrem de interesantă, ca de obicei, și vă urez mult succes în continuare. Mulțumim mult! Mulțumim mult! Vă mulțumim și vouă că ați fost alături de noi și de această dată. Ne vedem în curând la o nouă ediție a emisiunii ZF Real Estate by Storia.